Toyota numai că face mașini, dar vrea să facă un oraș întreg care o să numească Woven City și este un laborator viu cu ghilimele pentru AI, robotică și vehicule autonome. Arabia Saudită construiește cel mai smart aeroport din lume. Are 6 terminale, vile de lux, centre comerciale și 6 piste paralele pe o suprafață de 30 de kilometri pătrați. 6 piste paralele, bro. Ce crezi tu că o se întâmple cu această industrie sau cum vezi tu schimbările? Reclamele pică, filmele rămân. Toate reclamele? Că și aici Nu, va fi un segment de reclame premium care vor filma în continuare. Normal. Normal. Și va fi segmentul de reclame de consum, campanii mici. Tec și iarbă! Bun. Vrei să nu că ai sârmă de rufe aici. Păi nu, bagă-te pe aici. Unde? Ah, bun. Așa. Așa. Și bună ziua! Bună ziua, da. Suntem la o nouă emisiune din Viața satului Tec și iarbă. Astăzi vom vorbi despre tehnologia cotețului de câini și despre tehnologia panourilor sandwich cu polistiren pentru Cotețuri de câini. cotețe de câini E mai multe. și locuințe modulare. Pentru cei care nu știu, Robert, pe lângă faptul că este un editor desăvârșit, a terminat în același timp cu laude, magna cum laude și instituția Institutul Național Meiști. de Meserie și Cămătărie, paliuri sportive. Suntem într-o situație mai puțin normală. Robert a avut neapărat nevoie de ajutorul meu astăzi și am zis hai să profităm de această ocazie și să și filmăm podcastul în timp ce construim împreună cu Robert un coteț de câine. Practic, cum am gândit toată situația? 2 plăci de USB, le-am cumpărat, din ele trebuie să facem 2 cutii cu panou sandwich cu polistiren de 5. Explică ce înseamnă sandwich, adică o să avem o placă de USB, polistiren și încă o placă de USB care o să închidă sandwich-ul. Practic, câinele are izolație, se încălzește câinele. 2 câini, că trebuie să facem 2 astfel de cutiuțe. Cam asta este, haideți să începem. Și ce trebuie să fac eu? Să fac șina. Asta e baza, după care venim cu pereții, care vor fi așa și care vor fi închiși de o placă exterioară. E bravo, nea Robert. Ideea e să nu sape câinele, că îi place să sape în polistiren și acum nu mai n-are unde Dar să trebuie să le sape. spui oamenilor de ce pereții nu sunt sandwich până la capăt. Pereții nu sunt sandwich până la capăt pentru că nu am calculat foarte bine suprafețele și debitarea de material necesară panourilor sandwich. Pe scurt, nu are suficient OSB. Nu am destul USB. Vreau să zic niște chestii interesante, dacă tot avem un podcast mai atipic, foarte atipic aș putea spune. Cam așa. Oh! Stai că m-a speriat. Fii atent. Toyota numai că face mașini, dar vrea să facă un oraș întreg care o să numească Woven City și este un laborator viu cu ghilimele pentru AI, robotică și vehicule autonome, dezvoltat pe locul unei foste fabrici Toyota. Orașul va funcționa 100% pe bază de hidrogen, testând soluții sustenabile pentru viitorul urban. Străzile sunt gândite pentru mobilitatea viitorului, benzi separate pentru vehicule autonome, biciclete și pietoni. Iar în toamna lui 2025, primii 100 de rezidenți care sunt angajații Toyota și familiile lor vor începe să locuiască acolo. Care este planul? Planul este ca peste 2000 de oameni și un ecosistem high-tech complet funcțional să rezulte din toată această chestie, iar ei vor să aibă un mediu real unde Toyota și partenerii pot testa tehnologii futuriste înainte să le aducă în orașele noastre. Mai știi pe vremuri în vestul sălbatic, când se făcea câte o mină Așa. și apărea câte un oraș minier? Da. Practic e aceeași E treabă. aceeași treabă. Da, e interesant, doar că acum depinde cât de multă încredere ai tu în Toyota Și companii, de ce zici asta? ca și Din ce punct de corporație. vedere?
În ce sens? În sensul în care tu practic locuiești pentru a munci la ei. Da. Dacă îți dai demisia, te dau afară din casă? Tu îți cumperi casă la ei, ți-o dau ție pe chirie? Asta nu știu, dacă nu, Înțelegi asta, ce zic? aceste aspecte nu cunosc. Ești Dar, bolnav, nu știu, te îmbolnăvești, nu mai poți să muncești la ei. Rămâi în orașul viitorului Toyota? bă, cred că da, că ei totuși au foarte bine puse la punct Măi, sistemele astea, știi? Vorbim de o companie Toyota japoneză, nu? Da, da. Vorbim de o companie japoneză. Știm foarte bine cum sunt salarimenii japonezi, că dorm prin metrouri, sunt obligați să iasă la petreceri cu șefii, sunt... Da, dar uite, în același timp o chestie pe care nu știu dacă multă lume o știe despre Japonia e că ei își iau inclusiv din angajați, îi adoptă. Deci sunt CEO, inclusiv Toyota a făcut chestia asta, adoptă oameni de între 20 și 35 de ani. De ce? Ca să le lase lor compania. Bine, în general sunt din cadrul Păi angajaților care performează de top, îi căsătoresc cu Da. fiicele lor și așa știu că lasă compania pe mâini bune. Și nu este singura companie care face lucrul ăsta din Japonia. Sunt multe companii mari care au făcut acest lucru și fac în continuare acest lucru. Da, doar că sunt 2-3. Este adevărat 2-3. Câți Dar ca copii să ne întoarcem la oraș, stare cu cum o să arate. Că gândește că este un oraș de ăsta utopic în care o să fie doar mașini autonome, totul este alimentat pe bază de hidrogen, din ce spun ei. Mi se pare un mic Că așa, experiment. păi același lucru putem să vorbim că același experiment îl fac și cei din Emiratele Arabe cu The Line, Zidul. cu zidul Da. acela, știi? E cumva același lucru. Facem și al doilea panou. Da, hai să facem și al doilea panou și revenim. Adică imaginează-ți, domnul Andrei, că întârzi la muncă într-o dimineață și vine Toyota Așa. la tine acasă și te ia de urechi. Bre, Domnul Toyota. sunt răcit. Nu ești răcit, că pot să văd că nu ai deschis ușa la nu știu ce, că așa au construit ei Stai casele. că asta nu știm cum o să fie. Adică care este monitorizarea în respectivul oraș? Nu știu, mă, stai că vorbim totuși de Japonia, nu de China. Dacă era situația asta în China, înțelegeam. Japonezii nu sunt așa. Atât de politic înapoiați, să spunem, că nu știu cum să o zic delicat. Nu neapărat înapoiați. Că, Modul de conducere al țării, la asta mă refer, da? Libertățile personale ale Exact, cetățeanului. drepturile omului în țara respectivă totuși sunt apropiate de ale noastre, nu ca ale celor din China. Am auzit o mică știre în mașină legată de poluarea auto. Așa. Și știrea spunea în felul următor. Un studiu a arătat că indiferent de tipul de motor pe care îl ai, adică de tipul de propulsie pe care tu l-ai într-o Și aici se mașină, referă electric, hibrid sau combustie. hidrogen, gaz, Așa, sângele dușmanilor tăi, așa, mașinile vor fi în continuare printre cei mai mari poluatori ai aerului. așa. Din cauza plăcuțelor de frână, Cauciucului, anvelopelor, da. din cauza discurilor de frână, pilitură de fier, în aer, praf. Uite, aici pot să-ți dau un contraargument că dacă ai o mașină electrică, tu la o mașină electrică nu prea folosești plăcuțele de frână. Într-adevăr e redusă, dar anvelope tot ai. Anvelope tot ai, dar la plăcuțe de frână, gândește că o Tesla poți să ai dacă mergi cu ea doar din regenerativă și pui frâna doar în situații de urgență, dacă te urgenți să mergi așa cu ea, că uite, noi când am făcut review, am pus tot drumul acela, când ne-am plimbat noi 280 km, eu am atins o singură dată frână. O singură dată. În rest am mers doar cu pedala de accelerație, da, one pedal drive, cum are Tesla. Nu au toate mașinile electrice această chestie, dar uite, în 280 km. Ce vreau să spun este că sunt posesor de Tesla și am și prieten care are un Model 3 care a mers cu plăcuțele pe față 230.000 de kilometri până le-a schimbat. Plăcuțele pe față. Da. Nu poți să faci asta cu nicio mașină normală. Dar, da, și uite tot aici că mai e o chestie interesantă. Este pe net un tip care este analist de date la bază, îl cheamă Ben Salins, dacă nu mă înșel, are canal de YouTube și care de obicei demontează toate miturile legate de mașini electrice, de lucruri de genul. Da. Da? Bine, el în special s-a axat pe mașini electrice și pe Tesla, dar ți-a arătat cu date, că știi că lumea spune că, vezi, Doamne, mașini electrice poluează în realitate mai mult decât o mașină pe benzină. Da.
Este adevărat până la un punct și anume Din cauza, ca să știi și... extra baterie. Din cauza bateriei da, de litiu... modul în care trebuie să extragi, să rafinezi litiu, toate cele. Faza este în felul următor. Ea poluează mai mult în momentul în care ieși din fabrică, da? Adică o mașină pe benzină cu o mașină electrică, în Ea momentul în care poluează odată. a poluat mai mult, da? Pentru faptul doar că au construit-o, nivelul de poluare este mult mai mare, doar pentru faptul că au construit-o. Dar după aia, la mașină electrică, cu cât mergi mai mult, cu atât e mai puțin poluantă față de o mașină pe benzină. Iar pragul ăla se întâmplă undeva la cum ai depășit 80-100 de mii de kilometri. Ideea că amortizezi poluarea în timp. Exact. Deci cu o mașină electrică, în general, cu cât mergi mai mult, cu atât în realitate tu poluezi mai puțin comparativ cu o mașină pe benzină. Am înțeles. Cât ține o baterie? Aia cred că de fapt este... Blană întrebarea și mă bucur mult că m-ai întrebat chestia Aia asta. cred că este... Da. Au apărut mai multe studii în ultima perioadă, pentru că acum sunt 12-13 ani de când Tesla vinde mașini electrice. Iar studiile incipiente care spuneau că bateria electrică ține un anumit număr de kilometri s-a dovedit a fi false, pentru că în laboratorii ce fac? Descarcă bateria în anumite moduri, da? Dar nu este modul real în care tu conduci mașina, de exemplu, în oraș în care ridici pe frână, adică reîncarci pe frână, da? Da. Și s-a constatat că în realitate o baterie ține mult mai mult decât credeau inițial și se duce spre undeva la 500.000 de kilometri. Ceea ce este enorm. Practic durata de viață a unei mașini normale. Iartă-mă, mașini normale în ziua de azi, nu știu câte mașini mai țin 500.000 de kilometri. Recent am fost cu o mașină în service, apropo de mașinile noi și de poluare și de fiabilitate. Și am intrat în curtea serviciului, specializat pe o singură marcă. Am intrat în curtea serviciului. Poți să spui că nu... Lasă-mă să... Și vorbim de o suprafață de 2-3 terenuri de fotbal pline ochi cu respectiva marcă, și anume Volvo. 70% din mașinile care erau acolo erau construite după anul 2018-2019, după anii 2018-2019. De ce? Ce se strică brusc la mașinile noi? Oare producătorii auto scad calitatea, să repari mașina mai des, să cumperi piese de la ei? Bă, la Volvo, nu știu dacă știi, dar a fost preluată compania de chinezi. Asta cunosc. Dar a fost cumpărată când? Nu aș... Poți să cauți? Da. Stai că îl întreb chiar pe ChatGPT. Stai eu? Da. În 2010. Ai vreo întrebare legată de aceasta? Nu, mersi. Deci 2010. Deci nu e vina chinezilor, pentru că... Da, bine, a fost farfetchat, zis, dar poate să influențeze, poate să nu. Eu cred că e vina normelor de poluare impuse de UE și asupra complicării motoarelor din cauza acestor norme de poluare. Eu sunt în semn să știi aici. De asemenea, cred că e și vina hibridelor, un pic. Asta e părerea mea sinceră și personală. Dar, de asemenea, trăim în epoca consumismului și a stricării planificate a obiectelor. Adică îmi spunea băiatul de la service că există o piesă care până în 2018-19, nu mai știu exact ce generație de mașină, era făcută din plastic, din metal. Era un căpăcel. Brusc a devenit din plastic. Mi-ai zis, și acum a devenit consumabilă. Pentru că se topește la căldură. Și în timp plasticul ăla obosește, crapă, și un căpăcel care costă, nu știu, 3, 4, 5, 6 lei, practic îți face mașina inutilizabilă. Atât de rău e? Nu da, poți, dacă e la modul nasulică, nu știu piesa, nu știu exact care e faza, dar a fost unul dintre multele exemple. Dar crede-mă că am intrat în curtea aia, numai mașini noi. Adică erau și mai vechi, nu sunt exagerat. Nu, marea majoritate, da, marea majoritate erau cele noi. Ți-ai zis mai devreme de Toyota care construiește orașul ăla. Ia uite că Arabia Saudită construiește cel mai smart aeroport din lume. KSA Micro Living Airport. Deci Arabia Saudită vrea să redefinească aeroporturile cu KSA Micro Living Airport, un mega proiect aliniat cu Vision 2030. Ce face acest aeroport special? Următoare lucruri. Are 6 terminale, vile de lux, centre comerciale și 6 piste paralele pe o suprafață de 30 de km pătrați.
6 piste paralele, bro. Realitatea augmentată în terminalul principal, unde elementele naturale și AI-ul creează o experiență complet imersivă, folosește AI pentru gestionarea traficului de pasageri și logistic, oferind timp de așteptare redus și eficiență maximă. De ce contează acest lucru? Raidul vrea să devină un hub logistic global până în 2030. Arabia Saudită investește masiv în infrastructură futuristă pentru a atrage turiști și afaceri. Când va fi gata, termenul de finalizare este 2030. Practic, Dar anumite secțiuni vor deveni operaționale mai devreme, teoretic. practic în Arabia Saudită se întâmplă cu ce s-a întâmplat în Dubai în anii 80-90. Când au început ei să facă masiv... Când au început să construiască zbilionorii și să creeze, cum să zic eu, orașul viitorului, să orașul spunem viitorului așa. din perioada aia, ca să atragă oameni cu bani, ca să aibă bani la ei în țară, practic. Da. Și asta se întâmplă acum în Arabia Saudită. Problema cu Arabia Saudită, din ce am înțeles eu, că când a apărut știrea aia cu The Line, Da. am vorbit de Da, The Line da. la podcast? Așa. Cred că am mai vorbit de-a lungul episoadelor. Domnul și Casa Regală a domnilor de acolo, am uitat cum îi cheamă, au un track record destul de nasol cu megaproiecte. În sensul care... În sensul în care le planifică, le încep și le abandonează. Dar asta, cum să zic eu, asta pare ceva mai fezabil pe termen lung, asta pare ceva mai... Te referi la aeroport sau la la The Line? aeroport. La aeroport. La Da, aeroport. aeroportul, clar. Că The Line deja și-a depășit bugetul de nu știu câte ori, au redus lungimea de nu știu câte ori în plan, adică... Bine, ideea cu The Line au redus lungimea în sensul care el e modular, se tot repetă aceleași secțiuni. De Da. exemplu, Mă rog, locuințe, magazine, medic, poliție, locuințe, știi? Și tu poți să repeți și să tot lungești același buclă în așa fel încât oriunde ai locui, ai la îndemână toate serviciile de care ai nevoie. Asta era ideea cu The Line. Nu că ai, de exemplu, pompierii în capătul ălălalt. Știi? clar. Din loc în loc se tot repetă aceleași servicii și același tip de Am magazin, înțeles. de whatever. lor le plac bani, au bani, că petrol, trăiesc din bani, produc bani. Dacă e o țară unde s-ar putea întâmpla asta, asta ar fi țara. Adică Da, clar. când ai surplus de cash ca lumea, să ne înțelegem, în Arabia Saudită, oamenii foarte bogați, la fel ca în Dubai, se bat pe numerele de înmatriculare. Cum au în Dubai cu plăcuța cu numărul 1 care costă nu știu câte milioane de euro doar ca să Exact. licitezi să deții acea plăcuță de Adică matriculare. domnii de acolo își înfoliază mașinile în foiță de aur. Păi da, pentru că ei nu mai au ce să țin evidență, că toți au atât de mulți bani încât oricine își permite să-și ia o mașină de 8-9 milioane de euro și că nu are toată lumea cu ce ieși în evidență. Hai să luăm un Chiron, să-l facem din aur sau să-l înfoliem cu aur sau cum sunt cu G-Wagon-urile care le fac cu 6 roți sau pick-up-uri sau tot felul de transformări de-astea, știi? Frumos, la domnul Batman bin Superman sau cum îl cheamă, prințul arab. Nu m-ar supăra să mă adopte. Poate te ia de nevastă. Nu. Avem o limită acolo. Nu cred că Bun, și-ar hai să dori. terminăm asta și după aia am înțeles că ne povestești tu ceva interesant cu ce te-ai ocupat în ultimele 2-3 săptămâni intensiv. Sigur, vom vorbi despre AI. Ta-da! Ta-da-da-da-da-da-da-da! Nu e gata. Ia, spune-ne, că nu mai ține soarele cu noi, spune-ne ce ai descoperit tu, ce mi-ai spus mie înainte să filmăm acest podcast, ce ai făcut tu de fapt în ultimele 2-3 săptămâni? Că... În ultimele 2-3 săptămâni, practic, mi-am dat seama că oamenii care lucrează în publicitate, cel puțin, încă nu trebuie să se sperie de ideea AI-ului care va genera reclame de la zero complet. Dar spune-ne de ce, te rog, că asta era, ce ai făcut concret în ultimele 2-3 Păi voi săptămâni? ajunge și acolo. Ideea e felul următor. Știți că am vorbit despre reclama de la Coca-Cola, generată cu ea în întregime, ne-am dat seama că nu arată cum trebuie. Care e workflow, de fapt? Nu poți genera de la zero video direct cu un generator de AI. Tu trebuie mai întâi, pentru a avea același personaj, de exemplu, urmărim un bărbat care un bărbat, avea reclamă la bere și avem bărbatul pe canapea bea bere, bărbatul la meci în tribune bea bere, bărbatul cu prietenii lui ciocnesc paharul, la final, plan detaliu, bea bere. Foarte bine. Asta e ce ne dorim. Asta ne dorim. Da. Avem un personaj care trebuie ținut același de la un cap la altul. Cum se face asta? AI-ul, în momentul de față, dacă vrei să ai și același personaj și fotorealism,
din păcate nu prea ai control 100% asupra personajului. Concret, de la un cadru la altul. De la un cadru la altul, personajul va ajunge să semene mai mult cu vărsul decât cu el. Chit că îi face părul un pic mai lung, chit că îi face mustața un pic mai deasă, chit că îi face bărbița un pic mai scurtă, nu mai păstrează seamănă, personajul. Dacă vrei să ai același personaj, trebuie să renunți la fotorealism. Proprietarul castelului a venit. Mă, nu sări. Ce înseamnă practic workflow în a crea un video doar cu AI? Ai nevoie de 3, 4, 5 abonamente la diferite Asta din cauza modele de că AI. nu toate... Asta din cauza că nu poți să folosești unul singur perfect și de la un cap până la celălalt. Adică nu poți să fac și poza și personajul și totul doar într-unul singur. Nu poți să faci din rahat beach și să și pugnească. Deci practic ai nevoie de o investiție inițială pe persoană fizică de 3, 400, 500 de euro. Din 500 de generări, cred că 30 sunt folosibile la video. Din 500 Deci ideea de e că prompturi pe care le ceri tu, doar 30 sunt ce ai vrut sau sau arată bine. sau arată bine. Că mi-ai dat niște exemple cât te chinui doar să ai un om care răspunde la telefon. Da. Nu, problema e felul următor. Dacă, stai că ajung și acolo. Workflow-ul presupune să mai întâi să generezi poze ca o bandă desenată care descrie o întreagă reclamă. Ce nu știe să facă ea în momentul de față? Nu știe să facă acțiuni complexe. Nu poți să ai un om care face altceva în afară să meargă sau să danseze sau cel mult să deschidă o ușă. Nu poți să ai în sensul în care nu generează corect ceea ce generează, adică nu... Nu generează corect mișcarea, o generează foarte... Stai că ai zis poză, da, aia. Nici în poză? Nici în poză. Deci pentru a face un video cu mai multe cadre în ea, e nevoie mai întâi de banda desenată, de storyboard, de cadru cu cadru, poză, poză, poză. Cu personajul în diferite ipostaze, spații și așa mai departe. Doar pentru aia ai nevoie să-ți alegi în ce model îți generezi. De exemplu, dacă generezi în flux, ai Loraz, care este personajul. Doar că fluxul nu este atât de fotorealist ca frames de la Runway, care e cu totul altă chestie, care e cu totul alt abonament, care e cu totul alt preț. Deci, practic, tu îți faci personajul odată în Runway, doar că tu ca să faci un LoRa, adică practic un model de personaj în flux, se ne vede până la 25 de poze. Pe care le iei din Runway. Pe care le iei din Runway, doar că Runway-ele nu vor semăna între ele. Da. Le faci în Midjourney foarte bine. Fotorealismul Midjourney e destul de greu de atins. Și mai e o problemă, Midjourney nu a mai fost antrenat până din 2022 până încoa. Tot datasetul pe care el e format este din trecut până în 2022. Noi generăm cu ei, într-adevăr, pozele din storyboard. Problema e că de la poză la poză există riscul să nu ți se păstreze personajul. Că nu mai seamănă. Anumite modele de AI în momentul de față știu să îți creeze un personaj pe care ți-l păstrează de la cadru la cadru. Problema e în felul următor, că tu ai nevoie de 25 de poze cu respectivul personaj. Pe secundă. Ceea ce n-ar fi zici pentru a genera... Pentru a genera personajul video, cu un om în diferite ipostaze, că zâmbește, că e supărat, că e filmat de sus, de jos, din dreapta, din stânga, ai nevoie de 25 de poze cu dude-ul ăla, ca AI-ul să zică, da bre, uite, am înțeles că așa arată domnul ăla. Da. Situația e în felul următor. Ai de făcut un compromis între fotorealism sau ceva care arată mai mult de Unreal Engine la personaje. Adică mai mult a joc. Mai mult a joc. Fotorealism înseamnă că, de exemplu, cel mai fotorealist pe care l-am folosit eu este Frames de la Runway, este modelul lor de generare de imagini. Runway pentru un utilizator casnic, adică nu persoană juridică, persoană fizică, costă 500 de lei pe lună. Ok, deci 100 de euro. 100 de euro în care ai generări nelimitate de poze și video. Ok. Îți creezi personajul. Problema e că dacă vrei doar să investești 500 de lei tu ca utilizator, e vreo 3000 de euro pe tot anul sau 4000 de euro pe tot anul abonamentul pentru firme. În cazul în care vrei pentru persoane juridice. Ok. Într-o lume ideală, intri în Frames, în Runway, îți faci personajul, după care folosind același prompt schimbi background-ul, după care schimbi acțiunea. Păstrând, da. Să zic că din
500 de generări, vreo 30-40 sunt ceea ce îți dorești. După care iei pozele respective cu omul în diferite ipostaze și te-a pus să faci video. Aici intervine o chestie foarte interesantă. Că nu vei avea succes în proporție de vreo 70%. Din a transforma pozele în video. Dacă am un om, uite, de exemplu, am vrut să-l fac pe unul să sape o groapă. Nu a săpat niciodată groapa aia vreodată. Ba uita capul de la cazma în pământ, ba îi trecea, Adică scotea doar bățul. scotea doar bățul, ba pământul se transforma în cazmaua în pământ. Astea se cheamă halucinații. Ba în loc să sape dădea cu bățul în podea. Adică sunt o groază de exemple pe care nu am reușit să le fac pentru că acțiunea era prea complicată. Iarăși, i-am zis de exemplu, omul merge prin decorul pe care l-am descris eu. Aveam un prompt foarte bine definit cu decorul. Nu l-am putut face pe omul ăla să tacă. Dădea din gură. Pentru că el, mergând, dădea din gură aiurea și explica la cameră lucruri. Pentru că probabil datasetul pe care a fost trăinuit runway-ul pe partea de video are chestii de genul ăsta, cu oameni care explică Lucruri, da, cine știe. în timp ce merg. I-am zis, is silent, is not moving his lips, has his face in a straight, cum îi spune, has a straight face. He doesn't, nu schițează nimic, n-am cuvintele la mine acum. Nu poți să îl ai să-ți facă ceva complicat. Dacă îl pui să stea să privească, e perfect. Dacă îl pui să îi pice ceva în cap, o șapcă, iar e super ok. Dacă merge, e ok. Poate să ducă paharul la gură, dar nu poate să îi se consume lichidul din pahar. Ok. Nu scade niciodată lichidul din pahar. E pahar magic. Da. Poți să-l așezi pe scaun, poți să îl ai să stea în fața unei farfurii cu mâncare, dar nu poate să mănânce din farfurie pentru că nu știe cum se consumă mâncarea din respectiva farfurie. Ideea e în felul următor. Încă un an de zile cred că suntem safe din punct de vedere al... Dar cu toate astea, uite, am avut discuție și cu tine și cu alte persoane din industrie care spuneau că, uite, de exemplu, anumite case de producție au început să-și facă storyboard-urile cu General Photo. Adică din start ai tăiat o persoană din ecosistem. Adică ilustratorul. Ilustratorul, Da, în unele cazuri poate a dispărut. Da. Iarăși, mock-up-uri. Ce înseamnă mock-up-uri? Sau moodboard-uri. Da. Înainte, pentru moodboard, trebuia să stai ce înseamnă moodboard-ul. Da, asta explică ce înseamnă moodboard, că lumea nu știe. Facem o reclamă sau un film sau o poveste. Moodboard-ul este practic un panou pe care sunt lipite elemente vizuale care practic dau vibe-ul, De la culori, la haine, frizuri, arhitectură, interioare, exact. poze, obiecte. pur și simplu. Pe vremuri trebuia cineva în cadrul companiei care are nevoie de un moodboard să caute pe internet și să facă practic un fel de curatoriat al acestor elemente. Da. Scenografii, cei de la costume. Acum scrii frumos, am nevoie de red room, adică iarăși prompturile toate sunt în engleză, cu limba română mai greu. Ai nevoie de reclamă la înghețată și totul e roz și sunt fetițe mici care au codițe și norii de pluș și așa mai departe. De vată de zahăr. Da, și clientul vrea un moodboard, să înțeleagă cum va arăta reclama lui. Era o muncă titanică să stai cauți pe net toate referințele astea vizuale. Acum intri frumos în Midjourney, de exemplu, și scrii a little girl with ice cream in her hand, behind her is a cotton candy cloud, everything is pink. Și gata. Și gata, ți-a creat. Iarăși, ai, de exemplu, vrei să-ți redecorezi casa și ai nevoie de culori, pastel, moodboard, iarăși poți folosi pozele. Dar știi că adică nu știu dacă știi, există o aplicație AI pe care am și testat-o, nu e nimic wow, dar funcționează cât de cât să-ți faci o idee de cum va arăta, îți faci poză la camera ta, da, cu telefonul și după aia îi spui în ce stil vrei să-ți refacă designul
de interior al acelei camere. Da, am Și înțeles. îți transformă, bine, Spațiu- de multe buleli, în sensul în care televizorul iese din mobilă, nu știu cum. Da, Dar poți să-ți faci o idee de cum ar arăta camera ta făcută într-un anumit stil. da. E în felul următor, practic pe scurt, un mic Da, rezumat fă și tu o concluzie, asta vreau să spun. Concluzia e în felul următor. Și ne-ai mai zis ceva, mie mi-ai spus chestia asta și e foarte interesant, că tu ai lucrat în foarte multe programe, că asta Da, n-ai bă, testat unul, da. câte sunt, nu Deci știu. am testat următoarele generatoare video. Am testat Runway Gen 3 se cheamă, Runway Frames pe poze și Runway Gen 3. Am testat Klingu, care astea două sunt cotate ca fiind cele mai fotorealiste și cele mai ok. Sora? Sora, dar Sora este ceva crunt. Da. E vis febril, este halucinant. VO VO de la Google, de la Google. care este foarte ok, doar că e foarte greu de accesat, pentru că tu nu poți să intri pe Google și să scrii VO și să te bagi pe o pagină care aparține Google și tu să o folosești în momentul de față. Varianta simplă de la VO nu e disponibilă în România, varianta complicată te obligă să-ți dai subscribe la toate serviciile de cloud al lui Google ca să ai acces Ca la să ai VO. acces la, ok, așa. Te-ai Deci mai e testat așa. behind the paywall și e și mai complicat de accesat. Practic nu e făcută pentru mine și pentru tine în momentul de față. Altceva. Minimax-ul, Da? care e ok, dar nu e la fel de bun ca Kling și ca ăsta Runway. Runway. Cunian e foarte interesant pentru că poți să-i dai, de exemplu, el îți face cadre pe baza unui pro, mai multe cadre. De exemplu, ai o balerină, dansează pe scenă. Și ai diferite Și postaje. ai cu ea. diferite ipostaze. Ai Ok. plan apropiat, plan îndepărtat, plan whatever, detaliu pe picior, ți le faci el. Merge bine, dar iarăși, din 110 sunt bune. Ok. Uh, Și pe poze ai zis, și Midjourney și... și Midjourney și ăsta, grocul lui Musk. Favoritul meu în momentul de față e Midjourney pentru că e foarte flexibil și destul de... Dar Midjourney din prima a fost, adică din totdeauna, că e printre primele de generat poze și mi se pare că a rămas la și nivelul ăla. n-are o bază de credite, are o bază de abonament lunar și ai un număr limitat de ore de generări rapide. Ai 15 ore de generări rapide care o durează, nu știu, 20-30 de secunde o generare. Altfel trebuie să stai un minut, două pe generare. Da, ceea ce nu e Dar pentru cine. nu e simplu. Deci nu este simplu. Într-o zi am avut, cred că am făcut 400-500 de generări într-o singură zi și de poze și de video și la finalul zilei aveam creierul pane. Și nici nu avansasem măcar un metru în scopul pe care l-am avut. Deci dacă ar fi să faci un rezumat la tot ce ai spus până acum, ca să încheiem că ne lasă lumina, În momentul de față este scump, în momentul de față este foarte time consuming și în momentul de față este un pic așa să generezi un Dar cu short toate content cu mai mult de 3 cadre, 4 cadre cu ok, AI din dar punct de cu vedere toate video. astea sunt totuși anumite lucruri pe care deja le poți face. Pozele ți le face foarte bine. Mă refer la Videourile, anumite de etape. exemplu, ce va afecta foarte mult este stock footage-ul. Dacă Asta- ai nevoie aici de un vreau să ajung. cadru, dacă ai nevoie de un cadru singular, de exemplu, dronă peste oraș, nu te interesează care oraș, gata, s-a rezolvat. Nu mai trebuie să trimiți, să angajezi droniști, să vină. Multe să modele filmeze. de AI au și inclusiv upscale, îți face din mic mare și păstrează calitatea. Upscale, pentru cine nu știe ce înseamnă, Este îți că ia îți de la o face din- rezoluție mică, adică de la, să zicem, Full HD, 1900 20 pe 1080 și te duci la UHD, adică La 3160, Pe 3840 pe 2160. Bravo. Sau 4K, dar ăla e maximul pe 4K. care le ai momentan. E scump, e foarte scump. Creditele costă, nu mai știu, era 1000 și ceva de credit, 1.000.000, ceva de genul. Le-am tocat în 2 ore, nu mai aveam nimic, mai bagi 1.000.000, nu-ți iese. Am Pe modelele care nu au abonament cu generări Cu generări limitate. limitate, ok. Pentru că Am e și o un ultimă business model întrebare acolo. pentru tine, ca să încheiem cu asta. Ce crezi tu că se întâmplă cu această industrie sau cum vezi tu schimbările? Reclamele pică, filmele rămân. Toate reclamele? Că și aici e Nu, va fi un segment de reclame premium care vor filma în continuare. normal. Normal. Și va fi segmentul de reclame de consum, campanii mici, care... Păi, eu deja pot să imaginez, de exemplu, toate reclamele la medicamente. Care în Ah, general sunt clar, foarte simple. de fapt, Ai doar da. produsul, o persoană la, tu și ești la strănută. obiecte la produse de curățat, iarăși. Da. Unde deja cred că multe dintre ele poți face și acum. Cu ceva greutate. Deci reclamele care vor
dispărea, astea low concept, easy, Hei, Action. vrei să vezi noul... alea pică sotul. Reclamele Stai, ca să nu înțeleagă lumea greșit. Pică în sensul în care nu o să mai fie făcute... nu o să mai fie rentabil să-mi filmezi. Să le filmezi, da. Va O fi să mult mai fie rentabil. cineva care o să dea Toate prompturi. companiile vor să nu dea bani și să le iasă reclama, practic asta e scopul, să cheltuiască cât mai puțin Exact. ca să Maximizeze profitul. maximizeze profitul. Nu mai de ce să dau sute de mii sau zeci de mii pe o reclamă când pot să rezolv într-un abonament de 5.000 pe an și am un băiat la mine în Care știe să dea departamentul de prompturi. marketing care face prompting sau în cadrul agenției de publicitate, că într-o agenție de publicitate mai sunt și niște strategii de campanii și alte chestii pe care nu, De alea tot o să ai nevoie. de alea tot o să ai nevoie și de organizarea planului de comunicare și așa mai departe. Dar pică în cap astea simple, bombă. Bun. Și o să ai reclame la parfumuri scumpe care probabil încă o să țină modele Normal, și actori sau și vedete sau da. așa mai departe. Legal e foarte interesant pentru că sunt foarte curios cum va fi reglementată de UE, pentru că în teorie tot ce e generat cu AI fură. Robert, a fost o plăcere, a fost un episod mai diferit astăzi. Ea e Mango, Sper că v-a plăcut, ea este Mango, posesoarea căsuței. viitoarea posesoarea căsuței, cum Viitoarea aveam un pic de posesoare, lucru. scuze. Dacă v-a plăcut episodul de azi, în Atipic. partea de jos, atipic, în partea de jos a ecranului găsiți episodul anterior, iar în partea cealaltă aveți butonul de subscribe. Da. Robert, o plăcere ca întotdeauna. Asta a fost. Pipa. Ciao.